fiecare săptămână mă strădui să public filmulețe, că mi-aplic măsculițe, că îmi plac foarte mult măsculițele naturistice și acum e vară și chiar merită să profităm de toate bunătățile vitaminizate ale naturii. Întreb dacă ați încercat măsculițele care vi le-am recomandat din zmeură, din roșii, din cartofi. M-ar interesa ce efect ați avut, v-a plăcut sau nu. Știți, s-a început luna august și eu vă felicit cu un început de august. Chiar mă uitam pe canalul meu la analiza filmulețelor și cine mă urmăresc, știți, un pic m-a durut că din toate doamnele care mă urmăresc, numai 7% sau 6% mă urmăresc doamnele din Moldova. Desigur că pentru mine e un pic așa, chiar mă doare, dar așa este. Astăzi am procurat, mi-am luat, iată, niște persici, dar mergând pe drum le-am mai dăruit și mi-am lăsat 3 persici încercare. Una am ales-o, așa mai coaptă, să-mi aplic o măsculiță. Dimineața mi-am preparat un amestec de persic cu mure, cu mintă, cu busuioc, cu miere și ăsta a fost dejunul meu. Dar zic, dar de ce să nu mă răsfăț cu și o măsculiță hidratantă din persic? De ce este foarte mălcuță, foarte aromată, zămoasă și delicioasă. În afară de ce că să profităm și de vindecarea cu persici, căci persicul are un efect laxativ, de purificare, de hidratare din interior, de nutriție. Se aplică chiar de la persic și frunzulițele și floricelele în formă de ceai, în formă de cataplasme, în cazul de boli reumatice, dar pentru ten, desigur că are o importanță foarte mare pentru hidratare, tonizare, regenerare, căci conține multă apă, undeva 80% de apă, vitamina A, care este benefică pentru ten, vitamina grupului B, vitaminele grupului B care dau elasticitate tenului, dau luminozitate tenului. Desigur că și acizi se conține aici, la fel, care regenerează și stimulează procesele metabolice în piele. Știu că la început de august se mănâncă miere cu castravete, dar astăzi voi folosi mierea pentru măsculița din persic, să maximalizăm efectul măștii din persic. Dar să vedem și să aplicăm și să preparăm masca. Persicul, va, ce sucos chiar mi s-a... M-am stropit cu persic. Este foarte sucoas persicul, nici nu o să am nevoie de rozătoare, dar încerc să... Super! Bravo! Uitați-vă ce persic frumos! Minunat! Cred că o să-mi ajungă, iată așa, bucata aceasta. De o plăcere, nici nu am cuvinte. O să... Undeva se primește o lingură de masă. Așa, lăsăm aici. Ce mirosnă, ce mirosnă. Aromată. Și o să iau și o linguriță de miere, iată așa. Foarte socoasă. Probabil o să adaug un pic de făină. Adăugăm un pic de făină. Adăugăm un pic de făină de grâu. O să încerc să vedem, să putem să o aplicăm.
Uitați-vă ce masă s-a primit frumușică, la fel de aromată, bună de aplicat. Super! Aplic. Dar să-mi strâng părul, iată am ochelari aici, o să strâng așa părul și să aplicăm. Desigur că de jos în sus îmi place să aplic masca. Știți că așa e plăcută, este moale, puhabă, așa plăcut se aplică, puhabă, plăcută, proaspătă și aromată. Probabil va trebui să mă culc, că simt un pic de lifting. Bye! Îmi place foarte mult! Minunat! Minunat! Super!